Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Dacă ești soție. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri. Efeseni capitolul 5, versetul 22. Unii folosesc acest verset pentru a trata femeile ca pe niște sclave, privându-le de dreptul la opinie ori dreptul de a avea vreun rol de conducere. Citește Biblia. Debora a condus poporul Israel. Prorocița Hulda a rostit cuvântul lui Dumnezeu în fața regilor. Să mai citim o dată versetul. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Ca soție ești chemată să te supui propriului tău soț, nu tuturor bărbaților. În ochii lui Dumnezeu, bărbații și femeile sunt egali. Galateni capitolul 3, versetul 28. Apostolul Pavel nu vorbește despre persoana ta, el vorbește de rolul tău în familie. Ca ființă umană, generalul nu este mai important decât sergentul. Dar ca armata să funcționeze bine, trebuie să existe o ierarhie de comandă în care unul conduce și ceilalți respectă ordinele. Dumnezeu nu dorește să te zbați sub conducerea soțului tău, ci să te cuibărești în confortul pe care acesta ți-l oferă. Poți excela în carieră și cu toate acestea să-ți îngădui să fii hrănită, iubită și ocrotită de soțul tău. Înțeleasă corect, dragostea soțului tău și rolul său de conducere nu îți fură puterea, ci te menține în echilibru, dându-ți posibilitatea să revii la blândețe și la feminitatea ta. Iată o avertizare. Dacă ești în căutarea unui bărbat care să fie totul pentru tine, ia-ți gândul de la așa ceva. Dumnezeu este singurul care poate fi totul. Prin faptul că te aștepți la perfecțiune din partea soțului tău, cer mai mult decât poți oferi tu însăți. Iată planul lui Dumnezeu. Ca unele care vor moșteni împreună cu voi harul vieții, ca să nu fie împiedicate rugăciunile voastre. 1 Petru capitolul 3, versetul 7.